Salutare tuturor, sunt Kazem de la codewithkazem.com. Vreau să vă învăț cum să utilizați Anfis în Python. Sper să vă placă cursul meu. În acest curs, veți învăța cum să utilizați Anfis în limbajul de programare Python. Puteți vedea arhitectura Anfis în acest slide. Un sistem adaptiv de inferență NeuroFuzz sau un sistem adaptiv de inferență Fuzz bazat pe rețea, Anfis, este un fel de rețea neuronală artificială care se bazează pe sistemul de inferență Fuzz Takagi-Sugeno. Acestea integrează atât rețelele neuronale, cât și principiile logicii Fuzz. Are capacitatea de învățare de a aproxima funcții liniare. De ce trebuie să folosim Anfis? Structura de bază a sistemului de inferență Fuzz-Mamdana este un model care mapează caracteristicile de intrare la funcțiile de membru de intrare și apoi, funcțiile de apartenență de intrare la reguli și apoi, regulile la un set de caracteristici de ieșire și apoi, caracteristicile de ieșire la funcțiile de membru de ieșire și ieșire. Apartenența funcționează la o ieșire cu o singură valoare sau la o decizie asociată cu rezultatul. Un astfel de sistem folosește funcții de membru fix care sunt alese arbitrar și o structură de reguli care este în esență predeterminată de interpretarea de către utilizator a caracteristicilor variabilelor din model. Să presupunem că doriți să aplicați inferențe neclare unui sistem pentru care aveți deja o colecție de date de intrare-ieșire. Ați dori să-l folosiți pentru modelare. De asemenea, presupuneți că nu aveți neapărat o structură de model predeterminată bazată pe caracteristicile variabilelor din sistemul dumneavoastră. În unele situații de modelare, găsirea parametrilor funcțiilor de membru prin analizarea datelor poate fi dificilă sau imposibilă. În aceste cazuri, mai degrabă decât să alegeți parametrii asociați cu o funcție de apartenență dată în mod arbitrar, puteți adapta parametrii funcției de apartenență la datele de intrare-ieșire. Arhitectura Anfis. Este posibil să se identifice două părți în structura rețelei, și anume părți premise și consecințe. Mai în detaliu, arhitectura este compusă din 5 straturi. Primul strat preia valorile de intrare și determină valorile funcțiilor de membru. Se numește în mod obișnuit strate de fuzificare. Gradele de membru ale fiecărei funcții sunt calculate utilizând setul de parametri premise. Al doilea strat este responsabil pentru generarea punctelor fortei pentru reguli. Datorită sarcinii sale, al doilea strat este desemnat strată de regulă. Rolul celui de-al treilea strat este de a normaliza puterile calculate, prin împărțirea fiecărei valori pentru puterea totală de ardere. Al patrulea strat ia ca intrare valorile normalizate și setul de parametri de consecință. Valorile returnate de acest strat sunt cele defuzificate și acele valori sunt trecute ultimului strat pentru a returna rezultatul final. Anfis are o singură ieșire. Înseamnă că puteți utiliza date care au o singură ieșire. Pentru că folosim sistemul Takagi-Sugeno. Acest sistem are doar o ieșire.